Normal, cel puțin în primul și în al doilea trimestru, din câte am citit, dacă se menține starea asta și în trimestru 3, vorbiți cu medicul vostru. Bună și bine ați revenit pe canalul meu de YouTube. Nu ne-am văzut de destul de multe luni. Sunt însărcinată a doua oară. Am un băiețel de 1 an și 6 luni și momentan sunt însărcinată în 20 de săptămâni. De câteva zile am intrat în 20 de săptămâni și am zis că dacă până acum n-am făcut nimic în direcția asta, n-am filmat niciun vlog în care să spun cum mă simt sau ce diferențe am simțit sarcina asta față de prima, am zis că ăsta este momentul. Am ajuns deja la jumătatea sarcinii, nu-mi vine să cred. Așa că eu zic că ăsta este un moment în care să încep. În clipul ăsta voi vorbi despre două lucruri. Unu, cum mă simt acum la 20 de săptămâni și diferențele pe care le-am simțit între prima sarcină și cea de acum. Prima diferență. A doua diferență este că, spre deosebire de sarcina cu Carol, așa, poftă de mâncare mai mare. Dar da, simțeam nevoia să mănânc murături. Ok? Bun. Am ajuns la munte, în sfârșit, mergem să mâncăm, Carol este în extaz pentru că e zăpadă. Din păcate nu mai putem să facem primvara de seară pentru că e târziu, dar mâine ne trezim cu forțe noi și mergem pe pârtie. Abia aștept să-i văd fața lui Carol. Mulțumesc că vă uitați la vloguri, mulțumesc pentru întrebări, sarcină ușoară tuturor gravidețelor, pentru că avem cu toate nevoie de o sarcină ușoară. Bebe este foarte activ, tot drumul s-a mișcat, nu știu care e faza, n-a dormit deloc. Este foame, mi-este și mie foame, este și lui Carol foame și ne este tuturor foame, așa că o să mergem să mâncăm. Și ne vedem mâine cu forțe noi, de aici, de la munte, dintr-un super, mega, super hotel. Să aveți un weekend super frumos! Așa e la munte azi, este super frumos. Nu? Da, avem băieții aici, echipați. Bravo! Ce faci, mami?